la mine. Aha. Domnul Vlad, ce-ați făcut, domnul Vlad? Lăsați copiii să vină la mine. Din cauza asta. Ia. Noi da pe lângă. Ia Suceava, Bacău sau Galați, mă simt mult mai câștigat ca toți ceilalți. Că indiferent dacă au iubit sau măritate, moldoveni ce îi place dragostea, frate, să facem love pe cobor în dormitor. Când soțul lucrează, schimbul 3 la abator. Eu sunt un infractor până mor. Dacă îi place, te fute chiar dacă ești minor. Mie îmi place că ele știu ce vor. Fără vrăjeală multă te bagă în dormitor. Însă ai grijă, dacă nu te străduiești, te bate rău dacă bine n-o lovești. Că 4 numere pe seară nu e de ajuns. Își face viața, oare ce mai e de spus? Moldavian girl, de sub genul jos. Dacă eu sunt maică, tu ești un copil frumos. Moldavian girl, îi place să tragi de păr la ea în dormitor. Moldavian girl, îți face tot ce vrei tu, n-o să spună nu. Are de toate, buze rujiate, forme bogate și îi place pe la spate. Îi place să o tragi de păr sau de sfârcuri. Chiar dacă e hardcore, îi plac aceste lucruri. Nu sunt trucuri, nu dai banii pe sucuri, însă te otrăvește dacă nu îi dai s-o bucuri. Băieții pâlcuri așteaptă